Salutare, dragilor! Știți de ce mulți oameni regretă că s-au apucat de casă? Nu e doar prețul, este lipsa unui proiect bine gândit încă de la început. Azi vreau să vă arăt cum voi construi o casă pasivă pe buget, eficientă și simplă, proiectul nostru de suflet, Acasito. Când am început proiectul casei, am făcut o listă cu tot ce ne trebuia. Apoi am tăiat 50% din ea. Veți vedea exact ce decizii am luat, cum am optimizat și unde am redus din costuri și la ce nu am vrut să renunțăm. Bine ai venit pe canalul Trai Simplu lângă oraș. Eu sunt Ioana și în acest video îți arăt ce ne doream inițial, cum am optimizat proiectul casei noastre pe buget limitat, forma și poziționarea casei și cât ne-a costat proiectul. Hai să începem! Ai visat vreodată la o casă pe care să o faci exact cum vrei tu, dar apoi te-ai uitat la buget și ai zis, poate doar mansardă? Inițial visam la o casă mare, în mijlocul naturii, parter, etaj și mansardă, cu multe camere și băi, un beci și un garaj mare inclus în casă. Dar realitatea și bugetul ne-au tras ușor de mânecă și am zis, hai să fim practici. Suntem doar noi doi și motanul nostru, Toby. Ne dorim o viață simplă, eficientă, da, iubită. Ne dorim o viață simplă, eficientă, nu 20 de ani de șantier. Așa că ne-am întrebat sincer, de ce avem cu adevărat nevoie? Prima lecție. Casele pasive nu sunt despre mărime, ci despre optimizare. Am renunțat la garaj, la beci și mansardă, am mai micșorat, dar am păstrat eficiența energetică. Tu la ce casă visezi? Scrie-mi în comentarii. După ce ne-am clarificat nevoile, am început căutările legate de soluția de construcție. Arhitecți și consultanți energetici. Pentru proiect am cerut 4 oferte. Am ales-o pe cea mai accesibilă, dar și cea care avea experiență cu tipul de construcție pe care îl voiam. Deci nu a fost doar o decizie prietenoasă cu bugetul. Legat de tehnologia folosită pentru construcția casei, o să revin cu un video separat, așa că nu intru în detalii aici. Știai că forma casei tale poate economisi sau irosi mii de euro? Am început să caut cum anume aș putea optimiza costurile casei și ce modificări am putea face astfel încât să avem o casă pasivă pe buget. Este important să te informezi în prealabil, dar și să găsești specialiști care să te sfătuiască și să te ajute. Majoritatea caselor pasive eșuează din 3 motive. Forma complexă, poți să pierzi chiar și până la 40% din eficiență, spații irosite și orientare greșită, ceea ce poate duce la facturi enorme. E important să fie o casă simplă și compactă. Casele în formă de pătrat sau de dreptunghi sunt mai ieftine de construit și mai eficiente energetic, mai puține pierderi de căldură, mai ușor de etanșeizat. De ce pătratul este cu până la 23% mai eficient? Hai să vedem ce spune studiul Passive House și știința din spate. Este simplu, raport optim între suprafață și volum. Pătratul are cel mai mic perimetru posibil pentru o suprafață dată, automat mai puțini metri pătrați pentru pereții construiți. Consecință, mai puține suprafețe expuse la exterior, automat pierderi termice reduse cu 15 până la 23%. Etanșeitatea este mai ușor de realizat, formele simple au mai puține intersecții, colțuri, muchii, unde pot apărea punți termice. Dacă ai multe balcoane, beci, extremități ieșite în afară, garaj, clar vor afecta bugetul și vor crește și riscul de infiltrații și ineficiență. Suprafața utilă a casei să fie cât mai optimă. Gândește-te la nevoile reale. Am întrebat fiecare metru pătrat. Ce aduce în viața noastră? Dacă răspunsul era nimic, îl eliminam. Noi am optimizat spațiul interior astfel. Am renunțat la camere goale care adună doar praf.
fără 4 băi doar ca să le avem și să le plătim și curățăm, fără balcoane de decor care doar se degradează. O casă mai mică e mai ieftin de construit, mai ușor de întreținut, mai rapid de curățat. Mulți dintre cei cu care am vorbit regretă că nu au făcut case mai mici. O întrebare clasică. Casă pe parter sau cu etaj? Care crezi că e mai eficientă cu bugetul? Scrie-mi în comentarii. Din păcate, nu există alb sau negru în această situație și depinde mult de dimensiunea casei. Sub 100 de metri pătrați, poate o casă pe parter poate fi mai eficientă, deoarece trebuie să te gândești la spațiul interior și dezavantajul unei case cu etaj este că casa scării ocupă mult din spațiu util și nu numai. Peste 100 de metri pătrați, 150, etajul devine mai ieftin, deoarece casele pe parter sunt mai costisitoare, având o suprafață mai mare la fundație și la acoperiș și automat ești mai scump față de o casă cu etaj, unde putem reduce chiar și la jumătate din suprafața de fundare și acoperiș. La o casă cu etaj mai poți economisi dacă nu faci placă peste etaj, lucru pe care și noi l-am făcut. O casă cu etaj este de obicei mai eficientă energetic decât una întinsă pe un singur nivel, deoarece sunt pierderi mai mici de energie prin acoperiș și prin fundație. Costuri reduse de construcție se pot obține pentru fundații și acoperișuri simplificate. Știai că doar forma acoperișului poate aduce o economie de până la 10-15% la materiale și manoperă? Așa spune institutul, îl pun aici pentru că e greu de pronunțat. Acoperișul, cu cât e mai complicat, cu atât intră mai multe materiale, accesorii pentru tablă și manoperă. Evită acoperișurile complexe cu multe rupturi, unghiuri, lucarne sau balcoane încorporate. Cresc semnificativ costurile și riscurile de infiltrații. După multe discuții cu arhitectul și consultantul energetic, am ajuns la forma finală. Casă de 10,05 pe 10,5 metri, aproape pătrată, cu acoperiș în 4 ape, parter plus etaj, aproximativ 167 de metri pătrați util și 211 metri pătrați construiți. Tu ai renunțat la o formă fancy pentru aproximativ 20% eficiență în plus? Viziunea mea era să separ casa pe zone. La parter, zona de zi, în care lucrăm, gătim, spălăm. La etaj, zona de odihnă. Parterul casei este prevăzut cu scări la intrarea în casă de 6 metri pătrați acoperite, apoi intri într-un hol de 10,2 metri pătrați. În dreapta avem o cameră tehnică de 5,78 metri pătrați, în care sper să încapă tot ce avem nevoie, încă am emoții, o baie de 6,29 de metri pătrați, cu duș care o să fie și laundry room și casa scării interioare de 6,58 de metri pătrați. Iar pe partea stângă avem un birou care va fi și dormitor de 12,6 metri pătrați, o cămară de 5,76 metri pătrați și în imediată apropiere bucătăria cu mobilă pe 2 pereți, care este open space cu camera de zi, pentru care în total avem o suprafață de 37 de metri pătrați, care cred că e un spațiu de generos. Voi ce spuneți? Tot la parter avem și o terasă generoasă de 40 de metri pătrați, prevăzută cu ieșire din zona bucătăriei. La etaj lucrurile sunt foarte simple. Avem 3 dormitoare de aproximativ 16 metri pătrați fiecare, un dressing de 14 metri pătrați, visam mult la o cameră dedicată a hainelor, o baie de 6,2 metri pătrați cu cadă și un grup sanitar de 2,52 de metri pătrați, un hol de 5,36 de metri pătrați și casa scării de 6,44 metri pătrați. Am ales să facem camerele mai spațioase și să mai tăiem din hol și băi. Totul gândit pentru eficiență și simplitate. Orientarea solară.
și o poziționare pe teren a casei este foarte importantă pentru eficiența energetică și pentru dorințele fiecăruia, dar și pentru facturile acelea mici de care vorbeam. Ferestrele mari spre sud pentru lumină și căldură iarna, ferestre mici pe nord pentru a reduce pierderile. Streașini și pergole pentru umbrire vara, rulorile sunt o opțiune, dar una scumpă. Noi nu am avut terenul ideal, dar am găsit soluții. Casa e poziționată spre sud-est, sud-vest și vest-nord. Am păstrat distanța față de casele și gardurile vecinilor pentru lumină. Ne-am lăsat loc de viitoare extinderi, grădină, magazie, eventual garaj. E important să te gândești la ce îți dorești și cum vrei să-ți împaci terenul. Zona din fața casei, din spatele casei, poate vrei un garaj, poate o bucătărie de vară sau o magazie pe viitor. Și de ce nu, un spațiu de joacă sau o piscină, poate o livadă sau o grădină. Am poziționat casa la aproximativ 17 sau 15 metri față de stradă. Cum puteți vedea, terenul fiind din două bucăți, nu avem aceeași distanță față de stradă de la un cap la altul. E importantă și distanța față de stradă pentru a reduce zgomotul, poluarea și praful. Față de gardul din dreapta avem o distanță de 2 metri și față de gardul din stânga avem 6,5 metri. Am ales să facem asta din mai multe motive, pentru că pe stânga terenului avem mai multe case ce iau lumina soarelui în lunile reci, creând umbriri pe fațada laterală și deoarece vrem să avem cât mai mult spațiu în spatele casei, pornind de la terasă pentru relaxare, viitoare proiecte și grădină. În fața casei o să avem un garaj pe viitor, o zonă pentru gunoi ca să poată fi ușor scos la poartă, un cămin pentru puțul de apă și poate o grădină de flori perene, poate și niște copăcei decorativi, vom vedea. Mai sunt și alegeri importante cum ar fi materialele eficiente și accesibile, sistemele pasive și active eficiente, automatizarea și controlul inteligent, bugetare și prioritizare, certificare energetică și simulări. Însă, pentru a nu lungi foarte mult acest video, o să abordez aceste subiecte în videouri viitoare. Desigur, dacă e de interes și pentru tine. Așa că aștept părerile voastre în comentarii. La finalul zilei, fiecare își construiește casa așa cum îți dorește. Însă, am vrut să ofer câteva informații care poate vă ajută să luați unele decizii. Tu ai face un compromis la design pentru eficiență? Cât ne-a costat proiectul? Proiectul complet de arhitectură, structură și instalații a costat 13.500 de lei, deci aproximativ 2.750 de euro. Cum spuneam și mai devreme, am avut și alte oferte, cea mai scumpă fiind de aproape 10.000 de euro. Aceste oferte sunt primite în anul 2024. Proiectul a durat aproximativ 4 luni. Noi am semnat contractul la jumătatea lui septembrie, iar la final de ianuarie era gata tot proiectul pentru a fi depus pentru autorizația de construcție. În plus, au fost studiu geotehnic și studiu de energie alternative și avize, însă voi reveni cu un video viitor cu detalii legate de toate aceste acte necesare pentru autorizația de construcție. Cât a durat și evident cât ne-a costat. Până atunci, mulțumesc din suflet că ești alături de mine. Dacă ți-a fost acest video util, apasă like și abonează-te, mă ajută enorm și mă motivează să continui. Lasă-mi întrebări în comentarii, răspund cu drag. Până atunci, multă sănătate, succes în toate și nu uitați să trăiți simplu și sănătos. Din culisele filmatului. Uite că e vorba despre tine aici, mama. Ia uite, Topi. Ia uite acolo. Hai, fă mai păr pe aici, pe se poate. Nu mai păr, așa se stă, așa se muncește aici. Pe laptop. Acum trebuie să curăț din nou.